Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Dream. Astăzi transmitem de pe dealul Goleștilor, de la Moșia Goleștilor. Familia Golescu a fost una din cele mai importante familii la Revoluția de la 1948, unii din cei mai importanți pașoptiști, iar Dinicu Golescu a avut 3 copii, Nicolae, Alexandru și Ștefan. Toți 3 au ajuns până anii 1868-1869, până în 1870, au ajuns chiar prim-miniștri, în guverne de scurtă durată. Și astăzi avem invitat pe Ovidiu Tuduruță. Ovidiu Tuduruță este un vechi prieten al meu, este o persoană extrem de cultă, ca să știți, e singurul care m-a bătut la tot felul de quizuri de cultură generală, de istorie, de geografie, ceea ce nu mi s-a mai întâmplat până acum. Și deși e mult mai tânăr decât mine, având jumătate din vârsta mea și mai e și nevăzător, este un exemplu, cred, pentru toată lumea din România. De ce l-am invitat pe Ovidiu? Nici cum pentru că are handicapul ăsta și un băiat citit, ci pentru că este foarte priceput în fonduri europene. Și astăzi, la un pahar de vin părinte făcut aici pe dealul Goleștilor, un vin excepțional pe care vi-l recomand, ăsta e un Cabernet Sauvignon, aici avem un alb extraordinar și așa mai departe. Ideea e următoarea. Ovidiu se ocupă și este consultant expert în obținerea de fonduri europene, în derularea de programe cu bani europeni și în ceea ce, dacă vreau, ca să vă dau un exemplu, când vă duceți la Ciugut și vă place comuna aia cum arată și cât de frumos e făcută, 100% e meritul lui Ovidiu și evident al primarului care împreună cu Ovidiu au obținut fondurile europene și cu ele au și reușit să facă ceva. Bine ai venit, Ovidiu! Bine te-am găsit, Metră, bine am găsit și gazdele, mulțumim pentru primire. Adrian ne-a primit extraordinar Exact. aici și trebuie să-i mulțumim. E un loc superb, să știți că suntem și într-un moment frumos al zilei, așa că e un zgomot plăcut în fundal. Aici la Moșia Dealul Goleștilor e un parfum așa de istorie și dacă e stropit cu vin, e și mai bine. Bine te-am găsit, noroc! Bine ne-am regăsit. Metră e un prieten vechi de-ai mei și deci că și există o șansă reală să ne și certăm pe parcursul discuției. Ne-am mai certat de mai multe ori, ne mai și contrazicem și așa mai departe. Hai să vorbim de fonduri europene. Da, hai să corectăm ceva și hai să spunem ceva publicului. La Ciugut nu e 100% meritul meu, e mai mult meritul lor. Suntem și noi partea succesului de acolo, noi crescând de asemenea împreună cu comunitatea din Ciugut și cu echipa de la primărie. Ei au mult mai multe proiecte, realizările lor decât ce au cu noi, dar și ce avem împreună sunt proiecte remarcabile obținute greu. Aș vrea să evidențiez ceva, pentru că altfel voi, publicul, o să stați să încercați să identificați exact cum funcționează. Sunt nevăzător, cum a spus și Metră Sima. Trebuie să știți că folosesc tehnologie de orice tip, exact ca voi. Pe orice dispozitiv fizic sau mobil am soft care citește ecranul, așa se și numește, cititor de ecran. Hai să le spunem, citește cu o viteză de 3-4 ori mai mare. Ovidiu, eu a trebuit să învăț să citesc pe diagonală, să ajung la 100 de pagini pe oră. Ovidiu citește fără probleme 100 de pagini pe oră, că le ascultă la o viteză mult mai mare decât noi. Urechea noastră a oamenilor de rând e imposibil să distingă ceea ce se spune acolo. El pune totul pe o viteză foarte mare și de asta scrie și pe Facebook, se comportă perfect normal. Deci am acces la informație nemărginit datorită cititoarelor de ecran pe orice tip de tehnologie, de la aplicații simple până la efectiv operațiuni profesionale complexe cu software complex, deci ca să aveți o imagine. Tehnologia ne-a adus tuturor un surplus, dar ție un surplus și mai mare. Pentru mine a fost accesul la viața pe care mi-am dorit-o sau mi-o doresc. Ia spune cum ai citit Contele de Monte Cristo în brai și câte volume erau. Aici e o poveste, uite, cu tinerii de multe ori încerc să, dacă mă vedeți cu șervețel în mână în spate, după cum observați, e un foc frumos care sună superb, doar că ne și încălzește. Și atunci Suntem în iulie. Pare că e mai cald decât este. Este o poveste frumoasă revenind, pe care o am deseori cu tinerii, explicându-le că
ceea ce li se pare lor la îndemână. La noi a fost mult mai complicat. Eu am prins vremea când tehnologia informației încă nu ne ajuta suficient ca să parcurgem literatură pe computer. În braille, să citești în braille era obositor pentru că din cauza alfabetului, din cauza printului în braille, cărțile devin voluminoase, mi-amintesc mizerabil. Adică ar trebui să le spui și ce e alfabetul braille, să știi că nu toată Alfabetul lumea pe știe. puncte, respectiv Împipăit. un alfabet tactil, un alfabet pe puncte, prin care nevăzătorii pot avea acces la literă și la cuvinte. Singura carte citită în braille a fost Mizerabile. Avea 21 de cărți. Imaginați-vă că vrei să le ai lângă pat, nu mai ai loc de nimic. Și atunci eram în școala generală, primisem cadou un magnetofon și așa ascultam de la Asociația Nevăzătorilor, luam cărți înregistrate de pe vremea comunistă, înregistrate de către mari actori care în mod voluntar înregistrau pentru nevăzători cărți pe care ei le citeau și așa ascultam. Și dacă voiam să derulez, trebuia să rețin câtă bandă trebuie să rămână ca să ajung până în punctul în care Edmond Dantez ieșea din închisoare. Să continuăm. Acum ai tehnologie, te comporți, e impresionant. Că, bine, Am lămurit-o, asta e foarte important. Sunt și negru, că el sunt e un bronzat. nevăzător special, adică chiar special, așa, un fel de... Și sunt și negru de la bronz. Vrei să spun un banc bun? Nu spune. Merge un nevăzător la semafor în New York și stă el așa și zice: dați-mi $5 că sunt nevăzător. Nimeni nimic. Mai trece timpul: dați-mi vă rog $5 că sunt nevăzător. Nimeni nimic. La un moment dat zice: dați-mi vă rog $5 că sunt nevăzător și am impresia că sunt și negru. Da, o știi cu Stevie Wonder. Nu? Stevie Wonder avea o melodie, I just call to say I love you. Așa. Și tu, dacă nu vezi, nu știi cum e. Și omul cu ochelarii aia negri cânta, ținea un telefon, erau niște clipuri până în anii 80, primele clipuri pe video, și cânta așa, I just call to say I love you, și a apărut o glumă. Deci el râdea mereu, de câte ori spunea asta, râdea. Și zice: de ce râde Stevie Wonder? Și răspunsul era simplu: nu știe că e negru. Excelent. Sper să nu ne Eu taie știu. YouTube-ul. Eu știu pentru că sunt politică negru de la incorrectă. bronz. Ok. Bun, hai să revenim la fonduri europene. Uite, să o luăm ca să înțeleagă lumea cei cu fondurile astea europene, la fel cum nici eu nu înțeleg foarte bine, dar din câte știu eu și știu și cei care se uită acum la noi, poți să accesezi bani europeni. Și cu banii aia europei poți să fac o afacere, poți să dezvolt, dacă sunt primar sau stat, poți să dezvolt urbea, orașul și așa mai departe. Poți să fac autostrăzi, noi știm cu bani europeni poți să faci aproape orice. În primul rând, explicăm de ce s-au inventat banii ăștia europeni, de ce unii contribuie la fondul ăsta cu mai mult decât obțin înapoi. Noi suntem cei care contribuim, normal suntem mai puțin dezvoltați cu mai puțin și luăm de acolo mult mai mult. Și cum sunt banii europeni, cum sunt puși la dispoziția țărilor. Deci să știți că noi nu facem un clip de promovare despre bani europeni, nu despre asta e vorba, facem un clip de... Nu o să-i și criticăm, dar hai să mergem. Exact, de accesibilizare, dacă vreți, de alfabetizare generală, pentru că trăim niște vremuri când, uite, dezbaterea publică e foarte mult în prejurul acestor bani. Ideea de bani european, ca să o simplificăm, cel mai mare risc pe care îl avem în discuția asta este să o ducem într-o zonă tehnică obositoare, birocrată, ceea ce o transformă într-un dialog neplăcut. Ideea de bani european vine pentru că, la rândul său, Comisia Europeană te vrea contribuabil. Comisia Europeană, care e executivul european, Uniunea Europeană, dacă vreți voi, la un moment dat vrea să fii contribuabil. Dar vrea să fii contribuabil din postura în care ai recuperat decalaje pe sectoare. Dacă ești un stat cu mai puține autostrăzi decât altul, aia înseamnă că cei de la Bruxelles îți vor da mai mulți bani să recuperezi acest decalaj. Dacă ai abandonul școlar mai mare, vei primi mai mulți bani. Dacă există un risc de sărăcie, dacă există persoane care trăiesc în stare de vulnerabilitate, în fine, cert este că scopul banului european este să recupereze decalaje. El vine, evident, din contribuția statelor membre. Unele contribuie mai puțin, pentru că pe majoritatea indicatorilor pe care Europa îi măsoară ca o medie, acele state sunt peste medie, ele contribuie mai mult. Cele care sunt sub acea medie contribuie mai puțin și primesc mai mult. Bine, Deci contribuțiile și în funcție de PIB. Cum și PIB-ul e PIB, foarte mare și bogat, PIB, dai mai mult. Și PIB și populație și
sunt mai multe elemente care contribuie în calculul efectiv al contribuției, dar la bază, ca să ne fie foarte clar, Comisia Europeană are un comportament socialist cu banul, în sensul în care îl oferă acolo unde trebuie recuperate decalaje față de media europeană. Acum o întrebare. Dacă noi vrem toți banii europeni anul ăsta să facem spitale sau autostrăzi și luăm toți banii din Europa, toți, PNRR-ul, toți banii și facem autostrăzi, ne lasă? Nu. Și terminăm cu autostrăzi. Nu ne lasă. Nu Nu? ne lasă pentru că niciodată nu și-a propus Comisia Europeană că noi trebuie să acoperim un singur indicator. Pentru că dacă ai autostrăzi, de principiu vei avea o mobilitate mai mare și având o mobilitate mai mare crește și economia sau crește mobilitatea economică, crește și economia, dar asta nu are efectiv un calcul direct în recuperarea decalajelor față de orice tip de indicator. Condiționează pe unde să fie autostrăzile sau unde să fie spitalele? Aici e o temă foarte importantă, condiționează. Comisia Europeană, de fapt, condiționează mult mai puțin decât credem noi. Comisia Europeană setează regulile generale, principiul, iar de aici mai departe tu ai libertatea. Problema vine din faptul că noi întotdeauna am scuzat competența scăzută, transmițând pisica la Bruxelles. E mai mult o problemă internă, în general vorbind. Dar noi Rețelele. totdeauna, ceea ce nu ne este, frustrările noastre, îți dăm vina altora. Într-adevăr, rețelele de transport, ele la rândul lor sunt calculate după fluxuri logistice. Nu poate fi o autostradă relevantă care leagă Negru Vodă din județul Constanța de Techirghiol. Că sub nicio formă nu e o rută strategică. Deci calculând fluxuri logistice, fluxuri de mărfuri, direcții pe care transportul le utilizează pentru transferul de mărfuri dintr-o parte în alta, ele la rândul lor se transformă sau se ajung într-un final în rețele internaționale. Nu sunt rețele românești. La rândul nostru, noi fiecare autostradă pe care ne o dorim și sperăm, Doamne, să o avem odată, face parte la rândul ei dintr-un coridor paneuropean. Bun, da, fii atent. Hai să o luăm clar ca să înțeleagă. Uite, eu sunt primar la Oltenița. La mine în oraș, Ești? la Oltenița nu De sunt. când? Nici n-ajung, dar nu-i problemă, nici nu Vezi că candidez. Dacă Dar facem fii colaborări, suntem în conflict de interese. Deci, Suntem nu prieteni face, vechi. nu sunt primar. Eu sunt primar, presupune, eu sunt primar la Oltenița, vreau să fac un spital în Oltenița. Există un spital, să-l renovez, să ce vrei, arată înfiorător. Și vreau să fac spitalul ăsta și n-am bani să fac un spital cu banii orașului, în niciun caz, că bugetul nu-mi permite. Și vreau fonduri europene. Și vin la consultantul expert Ovidiu Tuduruță și zic: Ovidiule, fac tot ce vrei tu. Semnez orice, dreg orice, fără să dă bani de spital. Cum Asta. se poate face? În primul rând trebuie să reglăm povestea asta cu semnez orice înainte de toate, după care Hai, ne bă, o apucăm luăm de așa și după Am aia înțeles, mergem. Ai răbdare că o să ai întrebări grele. am înțeles ideea. Nu ne pierdem în amănunte. Așa se Spune. face. Așa se Cum? face. Păi eu vin la tine și de acum încolo îți spunem pași. Noi, eu împreună cu echipa mea, noi am procesat multe dosare prin care am atras bani europeni. Dacă există aparatură modernă în spitale achiziționată în ultimii ani, sigur e parțial și un merit de ale noastre, pentru că am coparticipat pentru acest efort, modernizând spitale cu aparatură. Că nu are cine să le lucreze suficient, asta e o altă discuție și o putem purta mai târziu. Atâta timp cât spitalul este utilizat, cât spitalul are internet, cât există date din ambulatoriu, spitalul respectiv e subiect de finanțare europeană și au fost foarte mulți bani în ultima perioadă, bani pe care sistemul de sănătate i-a utilizat pentru a se moderniza. Ce n-am priceput noi încă, că un sistem de sănătate nu înseamnă doar aparatură, doar ziduri, și atunci investiția trebuie să se întâmple complementar. Zim, Așa. ce fac concret? Eu am venit primar la tine, dar cu încolo pași. Concret. În primul rând, ca să poți să ți-l propui ca investiție, trebuie să convingi Consiliul Local să-ți L-am aprobe. convins pe L-ai Consi. convins, da? Trebuie să ai un parteneriat prin care managerul de spital își dă un acord ca tu să-i L-am convins și pe L-ai ăla. convins și pe ăla. După care începem și colectăm de la medici, verificăm care sunt secțiile medicale utilizate cel mai mult ca să putem să justificăm nevoia. Păi nu am secții medicale, n-am Vrei să-l medici. construiești de la zero? Nu, îl am, dar vai de mama lor, au fugit toți medicii, nu mai prea, vine nimeni, nu e prea, dărăpânat. Nu prea. Din principiu, sau în principiu, banii pentru modernizare vin acolo unde
totuși operațiunea există. Unde nu există deloc, nu prea. Statul român sau Comisia Europeană prin statul român a permis construcția de spitale noi sau modernizarea unor spitale care Cum au făcut deveniseră femeile alea paragină. două? Au strâns bani de la oameni și au construit un spital pentru copii canceroși și nu reușim cu bani Dar europeni. vezi, și asta e o formă de finanțare. Ce nu pricepem noi că banul european nu trebuie gândit că el trebuie să înlocuiască orice altă sursă de finanțare. Nu, dar De altfel, un facem gest cu europeni. Asta e să nu se înțeleagă. Un gest minunat pe care l-a făcut Dăruiește Viața și un rezultat pe care nu cred că l-a reușit nimeni și din păcate nu știu dacă o să mai reușească cineva curând. Ideea că banii europeni la rândul lor ajung să fie cheltuiți în locuri unde are și un pic de sens. Pentru că dacă tu la Oltenița mai ai 3.000 de locuitori, Nu, am 30.000. ai 30.000. Dacă ai 30.000 înseamnă că spitalul e funcțional. Dacă e funcțional, e ușor. E funcțional, dar e vai de mama. Ei, important e să fie funcțional. Deci există intrări de pacienți. Normal că există intrări. Dacă există intrări de pacienți, înseamnă că ai o justificare. Nevoia există. Am pacienții, ei caută statistic specialitățile A, B, C, D. La finalul unei luni putem măsura cardio, urologie, diabetologie, pneumologie. Avem un număr de intrări raportat la media națională care justifică nevoia unor modernizări. Dai să nu ne Și atunci facem o listă. Vin la tine, tu ce faci? Faci un proiect și te duci la cine? Stai să determinăm ce înseamnă proiect. În momentul ăla faci o listă de echipamente pe care ți-o propui. Eu vin și spun, poți să cumperi echipamentul ăsta pentru că ai pacienți care au șansa au potențialul să-l utilizeze. Ăsta nu poți să-l cumperi pentru că n-ai avut niciun pacient pentru astfel de specialitate în ultimul an. În felul ăsta determinăm ce echipamente cumpărăm. Este rolul tău ca primărie sau să găsești oferte în piață, oferte care nu sunt angajante. Sunt oferte prin care îți fundamentezi prețul, vorbești cu operatori, faci o cercetare de piață, contribuim și noi la propunerile Și eu ca primar tale. sau manager pot să umflu ofertele alea? Hai să o spunem pe aia drept, dacă eu umflu ofertele. Nu. Și vin anii europeni și am parandără după aia. Nu. Dacă faci așa ceva, nu înseamnă decât că ai avut un comportament irresponsabil. Nu neg că el există, din păcate. Păi tocmai că există, eu nu vreau să zic noi. Dar ce vreau să spun este că ești și irresponsabil și infractor și inconștient. Pentru că banul european e trasabil din toate punctele de vedere. Orice cheltuială trece prin sisteme digitale care înregistrează cheltuiala, orice document trece prin sisteme digitale care înregistrează documentul și dacă raportul unei cercetări de piață rezultă sau din raport rezultă că tu ai inflat niște prețuri ca să poți să justifici ce spuneai mai devreme, nu faci decât să fii subiectul de urmărire penală. Adrian Năstase, meseriaș care mic acolo 5-10%, îi spun lui ăla cu oferta adaugă 10%. Că nu se vedeți mai multe oferte în piață și după aia cumpăr de la tine. E foarte greu pentru că pe legislația privind achizițiile publice, deci statul prin autoritățile sale cheltuiește banul după un tip de rigoare. Pe legislația pentru achizițiile publice, coroborată informația asta cu faptul că echipamentele medicale sunt scumpe, ele merg în procedură competitivă de oferte. Adică merg în concurs de oferte. E foarte greu să te mai joci efectiv. Pentru că e foarte greu, nu e imposibil, mai convins, dar nu contează. Da. Bun, ai făcut proiectul. Da. Unde ceri tu în numele meu sau eu cer unde? Bani europeni unde? Fiecare sector de activitate are câte o autoritate care gestionează, care are competență. Și la spitale unde? Mă lua Ministerul Sănătății? De regulă Ministerul Sănătății sau anumite agenții care au rol descentralizat vis-a-vis de fondurile europene. Bun, mă duc la Ministerul Sănătății ca să o ținem simplu. Deci nu te duci. Depui dosarul electronic într-o aplicație informatică. Cine aprobă dosarul? De aici mai departe, acel dosar intră pe mâna unei echipe de evaluare, care poate fi internă. Echipa aia de evaluare este numită politic de ministru? Nu. Da, cum e? Nu. Este și aici, dacă vorbim de evaluatori interni, ceea ce se întâmplă în anumite situații. Tu poți să fii echipă de evaluare? Nu. Nu, că ar fi conflict de interese, tocmai mă așteptam să te atac. Dar sunt echipe externe care la rândul lor, pentru că tot din bani europeni există un program pe care piața nu-l știe. Programele de asistență sau liniile de finanțare pentru asistență tehnică. Asistența asta tehnică, printre altele, înseamnă și contractarea de evaluatori externi
respectiv oameni care au un curriculum vitae specific în evaluare de proiecte, răspund unor criterii ferme, sunt selectați în urma unei competiții și ajung să știi că e destul de complicat. Știu teoria asta în România, se vorbește pe toate... Că toți sunt auditori din ăia din Big Four și iau și niște șpagă și la... Nu e chiar așa. Oameni buni, chiar vreau să mă înțelegeți, fac asta bine, o fac de mulți ani cu rezultate mari. Am crescut comunități, pot să vă spun că sistemul de evaluare e de așa natură gândit încât e destul de greu să ai interferențe. Nu le stăpânesc eu pe toate, evident. Dar nici nu vreau să transformăm discuția într-o conspirație sau într-una retorică. Nu e conspirație. O fi, dar nu suntem nici... Eu n-am fost în rolul procurorului, ca să știu. Nu sunt. Deci aici eu sunt la avocatul diavolului în discuția asta și trebuie să fiu. Că altfel o să avem numai comentarii de tipul ăsta, las că știu eu. Și ca ăia care scriu comentarii, las că știu eu că nu e așa, să aibă și argumente. Deci, s-a rezolvat cu evaluarea, s-a făcut și evaluarea. Aici am un exemplu simplu. Dacă evaluarea era... Cine aprobă ca să vină banii europeni? În urma raportului de evaluare, el la rândul lui ajunge către conducerea autorității și pe baza raportului de evaluare se face un clasament final, pentru că proiectele de regulă sunt... Până am ieșit pe locul întâi. Ai ieșit pe locul întâi. S-a publicat lista că proiectul a fost admis, urmează să pregătești documentele pentru semnarea contractului de finanțare. Bun, și cofinanțare cât trebuie să aduc eu ca primar? Depinde. În general sunt procente mici, 2%. Deci aproape că îl fac cu banii total de la Europa. Sau chiar nimic, da. Bun. Și banii Europa cum face? Zice, alo, a făcut Sima cu Ovidiu, vă dau bani. Da, nu, aici fiecare finanțare parte a unui program de finanțare. Fiecare program de finanțare parte a unei politici europene. De principiu, ai finanțări unde statul român primește bani în avans. Și dacă statul român îi ia pe aia și îi dă la cine vrea el sau își face autostrăzi și mai încolo Nu poate pentru că nu are acces la conturile alea. Nu are acces la conturi, dar la rândul său și statul român și pe verticală. Statul român cu Comisia Europeană, statul român cu autoritatea locală cu furnizorul. Toți sunt prinși, toți sunt prinși de către un contract. În acel contract, una dintre clauzele relevante care pot duce la reziliere sunt exact asta, utilizarea banului în alte scopuri. Atâta timp cât banul ăla intră în conturi electronice, are un parcurs digital, dacă se demonstrează că a fost temporar utilizat ca punte pentru alte nevoi ale autorității locale, autoritatea locală pierde finanțarea. Deci nu prea mai ai cum. Cândva, într-adevăr, era puțin altfel povestea acum vreo 15 ani. Acum nu e... O altă întrebare, dacă am început să derulez programul, am făcut ceva și pierd finanțarea, dau banii înapoi sau nu mai continui? Da, dai bani înapoi. Eu, primăria, trebuie să dau bani înapoi. Da, și se întâmplă des, din păcate, din cauze care țin de competență, din cauze care țin de termene. Se găsește vreun vinovat, e condamnat de justiție sau nu? Doar dau bani înapoi. Nu, într-un final se ajunge. Acum ai o problemă cu legislația românească specifică recuperării bunurilor acumulate ilicit. Dar, în fine, nelegal. Dar răspunderea e angajată. Cum se transformă ea în bani recuperați, aici e o altă poveste. Vreau să spun ceva. O să aveți răbdare pe parcursul discuției. Scopul meu nu este să țin nici apărarea statului sau Comisiei Europene. Vreau doar să avem o discuție corectă. Vor fi suficiente momente în care inclusiv eu, și poate eu pot face un pic mai argumentat, cu experiență mai multă, o să vedeți că și eu voi reclama elemente care țin de parcursul banului european care vine în România și elemente care ele însele sunt ciudate. Dar nu împărtășesc tot timpul opinia generalistă. De ce nu cer toți primarii bani europeni? De lene, de frică? Nu, cer, acum cer. Nu, cer. Trebuie să știți ceva, că banii se absorb. Problema e că întotdeauna... Am văzut statistica, suntem în fruntea clasamentului, adică pe locul 5, 6, 7 la diverse luni. Da, dar clasamentul ăla nu vorbește și către ce am băgat banii ăia, știi?
cumva trebuie să știți așa, Comisia Europeană are bugete multianuale pe 7 ani și ai perioade programatice, gen 2021-2027. Suntem în a doua jumătate a unei perioade de cadru financiar multianual. În practică, Comisia Europeană întotdeauna dă statelor naționale timp în plus să cheltuiască acei bani europeni. Deci nu sunt doar 7 ani, sunt 10 ani, întotdeauna 2 sau 3 în plus, timp în care pot fi cheltuiți banii. De regulă, statele naționale, dacă au un deficit de absorție pe finalul ciclului de 7 ani, în ultimii 3 negociază Comisia Europeană și duc mai departe banii unde au văzut ei pe parcursul celor 7 ani că a fost cererea mare. Așa a fost la finalul lui 2020, respectiv 2023, că s-a prelungit. Cumva statul român avea foarte multe proiecte, avea proiecte unde s-a acumulat o diferență între prețul estimat inițial și prețul final, pentru că a trecut timp, pentru că s-au scumpit materiale de construcții, vă amintiți, momentul 2021-2022. Și atunci, ca să ajute statul român să nu pună bani de la buget mai mult decât ar fi putut pune, a permis flexibilizarea sumelor necheltuite către acele proiecte care au avut un necesar mai mare de bani. Dar aia nu înseamnă că e neapărat și corect. Asta e o greșeală a statului român care are o planificare proastă. Banul european nu are neapărat o complementaritate cu banii din programele naționale, Angel, Saligny, le știți, le-ați auzit cu toții. Dar pierdem bani europeni, că acum umblă vorba că, uite, 2 autostrăzi nu o să facă, că PNRR-ul am pierdut bani. Discuția e lungă. Cu PNRR imediat revin. Dar ca principiu, nu pierdem sume, dar pierdem bani. Pentru că ne-am propus ca din banii ăia să modernizăm 19 spitale. Și cine ia banii? Și noi ajungem că ei sunt în buget. Păi da, aia e ce spun. Ne-am propus să modernizăm 19 spitale. Din 19 am reușit să modernizăm 5. Ne ducem cu jalba la Bruxelles și zicem, haideți vă rog frumos, diferența aia de 14 spitale, că n-am fost capabili să o cheltuim, lăsați-ne să o mutăm la autostrăzi, că de fapt am ajuns de seama că am făcut documentația tehnică prost și ele costă mai mult decât am estimat. Și Comisia Europeană zice, bine mă, vă las că de fapt nici eu n-am mecanisme să vă iau bani înapoi să împart, nu am mecanisme tehnice. Și atunci vă las mă, duceți unde vreți aici. Practic ne furăm căciula. Deci în practic nu pierdem bani, dar nu-i ducem unde ne-am propus și unde ar fi corect să-i ducem. Iar la PNRR, aici o discuție și e sănătos să o purtăm pentru că suntem exact în momentul în care... Că eu nu știu bine ce e PNR-ul ăsta. Sunt așa ca... Doamne, ăsta e... un acronim și la revedere. Aici statul român și-a dat măsura incompetenței. Aici am demonstrat... Dar ce ăsta planul național de reconstrucție, nu? Și reziliere? Sau cum? Este o găselniță a Comisiei Europene, un mix de finanțare, sume nerambursabile și sume cu titlul de împrumut, dar la o dobândă extraordinar de mică, mult mai mică, de 3-4 ori mai mică decât cea la care se împrumută statul român. Așa. Și acest mix este dat pentru recuperare post-pandemie, că așa și a apărut, de aia e de redresare și reziliență, redresare post-pandemică, bani pe care se utilizeze să accelereze anumite decalaje de sectoare. Comisia Europeană cu ocazia asta a mai făcut un test care a fost și un mare succes, o emisie de eurobonduri. Și pe baza acestor eurobonduri cu care a mers în piață ca să adune bani, a finanțat acele împrumuturi care sunt partea PNRR-urilor. Problema noastră e că noi n-am... Bondurile alea au fost un mare succes pentru stat, pentru Comisia Europeană. Da. Că pentru ea care le-au cumpărat acum că s-au dus dobânzile sus, dacă Doamne ferește vor să le vândă, nu mai e așa un mare succes, că le-a luat cu dobânzi mici. Aici e lumea dumitale, așa e. Pentru cumpărător nu a fost neapărat un succes, dar pentru Comisia Europeană a fost un succes. Cumva ce face Comisia Europeană vine cu o regulă nouă, pe care o să o tot vedeți în următoarele cicluri de finanțare, să cupleze, adică nu îți dau doar bani de autostradă, îți deblochezi dreptul să iei bani de autostradă dacă faci o reformă legislativă. Și tot auziți de acele jaloane. Auzi, dacă eu, primarul din Oltenița, făceam eu pe banii mei jumătate de spital, îmi dădea mai repede restul? Nu. Că mă gândeam să o emit eu obligațiuni, bonduri municipale și să vă rost de bani și după aia... Asta e o temă bună și o temă pe care multe municipalități nu o utilizează. Păi nu știu ce alea bonduri municipale. La cele mici e complicat. Nu văd Oltenița să emită bonduri, dar la primăriile mari unele o fac, majoritatea nu fac emisie de bonduri municipale. Ce face Comisia Europeană? Vine cu această condiționare.
nu iei banii decât dacă faci o reformă legislativă, doar dacă faci o reformă legislativă. Trebuie să modifici și trebuie pentru numele lui Dumnezeu odată să reglăm problema pensiilor speciale, că ele însele sunt o insultă ca principiu. Ei, și vine Comisia Europeană cu acordul la propunerea statului român, cu acordul Comisiei, statul român trece prin Parlament acest plan și spune reformăm și pensiile speciale, luăm și banii de autostrăzi. Ce a lipsit în PNRR și în momentul ăsta suntem în fața unei Acum dacă drame. insultă și ăștia nu reușesc, de ce nu fac toți? Dom'le, vrem să dăm pensiile speciale, să le anulăm, uite, ne cere Bruxelles. Deci aici cumva trebuia un cap care să înțeleagă odată. Păi Curtea că- Constituțională a zis că nu se mai poate. Eu sunt convins că s-a făcut ca să nu se obțină acest acord de la Curtea Constituțională. Cred că reforma a fost gândită greșit. Nu sunt un priceput, n-aș vrea să insist pe tema, că chiar nu mă pricep să înțeleg tehnic. Legea pensiilor sau sistemul de pensii e însăși un sistem greoi, nu-l stăpânesc. Știu sigur că e anormal să mai ai încă o pensie dacă ai o pensie contributivă. Asta o știu sigur și nu cred că e legitim. Dar noi nu câștigăm în funcție de cât am contribuit. Așa ar trebui. Habar n-am. Eu știu Noi câștigăm astăzi pensii în funcție de ce plătești tu. Eu la anul, dacă ies la pensie, dacă tu nu muncești și nu plătești contribuții la Casa Națională de Pensii, eu nu iau pensie. Și cum din ce în ce mai puțin sunteți care munciți, că restul tinerilor ați plecat, eu nu o să iau pensie. Deși gândește cam cât am contribuit eu la Casa de Pensii în anii 90, 2000 până în 2012 la un salariu de 18.000 de euro net declarat pe carte de muncă. Enorm. Dar nu o să am o pensie nici măcar cât judecătorul de la Curtea de Apel. Păi vezi, uite, și asta a fost tot o reformă. Și din ce știu, statul român și-a asumat-o, Comisia Europeană a validat o reformă a legii pensiilor în general. Da, pentru că sistemul de pensii este deficitar și în Franța și în Germania, tot sistemul ăsta socialist-comunist care e făcut nu merge. Păi, Nu merge nici la american cu pensie privată, o să vezi cum e. e o problemă și de multe ori în acest joc se întâmplă să fie mult prea mulți birocrați și din cauza asta, vezi, posibil ca reforma pensiilor pe care Comisia Europeană a agreat-o ca un jalon admisibil, s-ar putea ca ea să fie structural pe aceleași premise socialisto-comuniste. Eu nu mă Nu pricep. e neapărat nevoie, că și nici în America sistemul de pensie e o nenorocire. Acolo muncești până la adânci Dar sau hai în să Japonia. revenim. Hai să revenim, că e o temă grea, o temă actuală astăzi, ca să știm de ce e tema grea, să se taie bani, se taie investiții, pentru că noi n-am fost capabili să ne coordonăm acțiunile ca până în august 2026, când se închide PNRR-ul peste tot, să reușim să ducem la bun sfârșit ambele componente din acest mix, și reformele legislative și investiții. Zic concret ce n-am făcut. Noi avem piese de puzzle excepționale. Deci eu am avut ocazia să întâlnesc cu oameni, funcționari din ministere, din autorități locale, oameni excepționali. Problema la PNRR e cel care a stat în capul listei și a trebuit să coordoneze acești specialiști. Noi am ajuns în punctul în care, și aici să știți, vă spun ceva ce din păcate nu văd pe nicăieri. Statul român este un partener complet neserios cu plățile. Deci acum ne referim strict la partea de investiții. Avem investiții. Avem banii de la Europa, Da, nu ți-i dă? avem așa. Păi gândește. PNRR însumat înseamnă 30 de miliarde. Așa. Nouă ne-au intrat în țară, până în momentul de față, 10,3 miliarde. Statul român a angajat investiții de 46 de miliarde. Nu e nicio problemă, pentru că poți să le completezi și din sursă națională dacă ele sunt bune. Am văzut că plățile sunt de 1 miliard și... Plățile sunt de 8 miliarde. Deci, Așa. 1. N-am fost în stare nici măcar să cheltuim cât a intrat în țară. 2. Am angajat De proiecte... ce nu vrea statul să plătească sau care e problema? Niciodată n-am putut să înțeleg acest minus. Să știți că motivul... Păi poate ăla care e la butoane zice stai să aștept să vină pila mea. Scuze există multe. Scuze sunt că nu avem resurse suficiente și atunci când au apărut această multitudine de finanțări, cred că temporar au fost cu resurse insuficiente, dar eu mai cred ceva. Cred în lipsa de bun simț, pentru că gândiți-vă așa, din septembrie există un minister. Scopul nu e astăzi să dăm cu nume și prenume nimic, că nu asta e, nu de asta ne-am adunat. Nu dăm Există nume, un minister care din septembrie până în mai nu a efectuat plăți sau a efectuat plăți mult prea puține față de
necesarul de cont Poate din n-are bani. piață. Avea bani, asta încerc să spun. Și el ce ține cu dobândă în din bancă? 10 nu-i ține nicăieri, nici măcar noi n-am... Păi stai mă, că ei au venit din Europa. Da. Bun, și stau aici într-o Deci bancă. ai 10,3 miliarde. Așa, și ea unde bani stau? intrați. Într-o bancă. Da. Dacă în perioada asta Luna să ia 3% dobândă pe ei, cine ia dobânda aia? Păi nu, ei nu stau într-o bancă privată, ei stau în girul BNR. Așa, în ginul BNR, dar Da. orice bancă care stă la BNR produce dobândă. De acord, dar indiferent de situație, faptul că el produce dobândă, dacă scopul e să acumulezi bani de dobândă, cred că statul român avea lichidități să se joace cu asta. Tu ai 10,3 miliarde, ai cheltuit doar 8, dar ai angajat 46 de miliarde și vrei să cheltui până la anul în august, noi fiind acum în te iulie. contrazic, n-are lichidități statul român, că de-aia se împrumută când Lasă-le scad asta, titlurile de stat și n-are, discuția nu e asta. Discuția e lipsa de seriozitate vis-a-vis de plăți. Pentru că dacă ai operator care a fost angajat să termine o lucrare, de la un Brărescu pe care îl știe toată lumea, până la operatori care au câștigat licitații, în urma unor licitații, în urma unor concursuri, lucrări, ei au avansat cu lucrarea și au scontat facturi de la bancă, banca percepe o dobândă și în momentul când statul vine și spune Metră Sima, poți să participi, te invit să participi pentru că am nevoie de sprijinul tău, că ești un constructor bun, tu te angajezi în această activitate, te bazezi, nu fi 30 de zile cum zice contractul, fi 60, că doar mai știe că statul nu, eu fac factoring primul lucru. Păi faci factoring, dar faci factoring în momentul... dobândă, mare. Dar în momentul când trec 9 luni și tu nu ți-ai încasat banul, ia calculează să vezi la ce dobânzi ajungi. Și atunci, poți să nu încasezi nici la 2 ani. Eu spun ceva. Dar nu cumva e ca eu să vin cu plicul, ca dacă vin cu plicul atunci încasez banii? Păi la minister ăia te plătesc, nu știu. E foarte greu, pentru că în minister sunt foarte multe comisii. Cui dai plicul? Nu ai, adică banii, avizarea celor plăți trece prin multe mâini. Eu sper din toată inima că nu suntem în acest film. Și de fapt sunt indolenți și nu semnează și se lungește acest proces de avizare. Nu semnează, invocă lipsa de resursă umană. Cert este că astăzi sunt nenumărate șantiere deschise, proiecte, te duci în Oltenița și cer primarului. Dacă unul din aia care semnează așa, deși ăla n-a făcut lucrarea până acolo sau până cât plătește? Nu se poate. Răspuns. Deci dacă răspunde în fața justiției. Banul public nu poate fi cheltuit în avans. Banul public se achită doar în urma unor rezultate livrate. Deci nu poți să... Dar ăla a făcut autostrada, a făcut podul, a făcut spitalul și vrea banii. Da, a făcut. Și tu de ce îl ții mai mult? Asta nu vorbește nimeni. Aici e partea neserioasă, profund neserioasă a statului român, întârzierea la plată în orice. Pe de altă parte, dacă operatorul care are datorie la stat întârzie, știți și voi bine, nu trec 30 de zile, conturile blocate, te duci la ANAF, arăți ANAF-ului, uite, eu am de încasat bani de la stat, statul îmi datorează de 5 ori mai mult decât îți datorezi eu ție, nu există o schemă de compensare. Și ce-i mai rău, eu am încercat să am discuții încercând să conving oameni cu responsabilitate în PNRR de faptul că avem 2 bănci românești. Cum ai instituit scheme de garantare pentru IMM-uri? Fă o schemă de garantare pentru proiect. Ok, tu nu ai capacitatea să procesezi plăți, să procesezi documente birocratice care justifică plata. Fă un acord cu o bancă, garantează-i creditul prin Exim Bank, prin Check Bank și domnul Sima, care are o lucrare de construcții la Oltenița, are 20 de blocuri de reabilitat, el își poate lua banii de la Check Bank, urmând ca tu să ai timp suficient să-ți procesezi documentele până când reușești tu în ritmul tău adormit să le procesezi. Dar asta e o temă de care nu vorbește nimeni. Una dintre cauzele principale pentru care noi pierdem bani din PNRR și acest PNRR se transformă într-un eșec național este neseriozitatea în procesarea plăților. Nu o lună, nu 3, 9 luni. Am văzut anul trecut ministru, anul trecut nu era ministru, acum e ministru. A ieșit public, am păstrat declarația atunci când ajung să am prea mult entuziasm față de statul român, redeschid declarația aia pentru că acolo știu personal cu cifre. A ieșit și a comunicat că tot ce însemna cerere de plată până luna septembrie era procesată în procent de 95%, ea în realitate fiind sub 10%. Ei, vedeți dumneavoastră, pe lângă neseriozitatea acestui partener cu care stai la masă într-un contract, ai și a doua problemă, o comunicare, un marketing care nu și are locul, o manipulare dacă devine nevasta
O lași, dar aici ce faci? Că trebuie să mai aștepți nu știu câți ani. Păi vezi de ce? O să sară suveraniștii aici și o să spună că dacă venim noi, gata! Totul se plătește. Aici nu... Pe mine cel puțin nu m-au convins că ei ar fi purtătorii de valori pe care să le transforme practic în soluții mai bune. Nu. Ba mai mult, eu când văd o sincronizare între narative moscovite și discurs autentic neauș românesc care seamănă cu cel de la Moscova, mi se pare că e un risc prea mare ca să pot asuma orice. Trebuie să dăm soluții. Presupunem că tu ești și președinte, și prim-ministru și șef la fonduri europene. Ce ar trebui făcut? Pe o soluție, uite, una dintre ele ce încearcă actualul premier. Să tai din investiții, că într-adevăr suntem în punctul în care unele sigur nu se mai termină. 2. Să prioritizezi și îi dăm prezumție de bună credință să fii și mai serios cu plățile. O soluție tehnică pe care am tot recomandat-o. Îl a adus multe fonduri europene la ora de, adică nu poți să zici că n-are. Da, așa e. Să pricepe la asta. A înțeles miza, adică istoricul lui demonstrează că el a înțeles miza absorbției de bani europeni. Eu sper ca partea asta de plată, ca să o finalizăm într-un fel cu o soluție, să fie exact asta. Ai bănci românești. Găsește forme de garantare a schemelor de credit și băncile românești pot să dea drumul banilor în piață mai repede decât o faci tu. La ideea ta. Dacă eu mă duc la bancă și pun 100 de lei în titlul de stat românești, scadente peste 10 ani, știi cu cât mă împrumută banca din banii aia? Scadente pe 10 ani? Cu 7% pe an? Nu contează, că lasă 7%. Eu îi pun 100 de lei, valoarea nominală la titlul de stat, 100 de lei. Așa. Îmi dă 85%. Dar maxim nu e asta. Dacă eu vreau, fii atent, dacă eu vreau un împrumut în lei și pun 100 de lei, îmi dă 90 de lei. Păi zic, dar ți-am pus 100, n-ai niciun risc. Nu contează. Așa e procedura. Ei, aici o să vină birocrați pe care îi cunosc, le cunosc mentalitatea, gândirea și o să spună, da, dar nu poți să eliberezi bani până când nu se validează. Eu asta vreau să spun, că în România, la un moment dat, aveam un minister. Deci mie nu-mi dă o scrisoare de garanție cu cash colateral pentru 100, îmi dă scrisoare de 100. Eu trebuie să vin cu 110 sau 105 ca să-mi dea scrisoare. Așa, aici te pricep dumitale mai bine. Păi da, pentru că el vrea și dobânzile, nici măcar dobânzile. Zice, păi eu ți-aș împrumuta pe tine. Eu, pe oricine, pe oricare de pe stradă, dacă am garanție 100, te împrumut 100. Ce risc? Să nu iau dobânda. Nu, banca nu vrea nici riscul ăsta să-l aibă. De ce? Pentru că se vrea și dobânda. Păi ce să devalorizeze? Leu cu leu? Da. Care-i problema mea? Eu îți spun 100 și tu mă împrumuți cu 100. Prost sunt eu, că cât iau pe dobânda aia, ție îți dau mai mult. Un alt minus pe care îl avem. Un alt minus. Aici e BNR-ul și tot sistemul bancar care e greșit. Dar hai să revenim, pentru că vreau să-mi finalizez exemplu, anticipând anumiți birocrați care o să uite aici. Și o să le spun așa. În luna februarie aveam un minister care avea procesate cereri de Dacă le dai nume să uitau, așa nu cred că se uită. E nerelevant. E nerelevant. E nerelevant că sunt echipe, nu vorbim de oameni. Să sperăm că măcar 2 birocrați sunt pe Feed Your Grid. Bine ați venit birocraților pe Feed Your Grid. Aveam în luna februarie cereri de decont. Ele se numesc cereri de transfer, dar se zice cereri de decont, procesate, verificate, validate și neplătite. Nu de o lună, nu de 2, nu de 3, nu din 21 de zile, cum zice regula contractului de finanțare. Trecuseră luni de zile și erau neplătite. Cine avea de suferit? Avea de suferit și operatorul din teren. Efectul care a fost? S-au asistat șantiere. A venit nou guvern și vede, blocurile din Oltenița din 20 avem stadiu de progres de 30% în 4 ani, 3 ani. De ce? Lucrează greu constructorul. Nu a plătit statul. Și atunci statul, neplătind facturile, neonorându-și partea sa de contract, operatorul a asistat execuția. Și ne trezim în iulie 2025 că pierdem nu 1 miliard, nu 2. Pierdem din PNR cel puțin 6,5 miliarde. Eu cred că vom pierde mai mult. Se taie investiții începute, rămân șantiere moarte. Dar primarul când ia bani. Că primarul ia bani. Nu. Statul, da, cine? Ministerul plătește prin contul primăriei, cu obligativitatea, prin contract de finanțare, ca primăria în termen de 5 zile să realizeze plata finală către
Și obligat, MC respectă primarii. Dar n-are cum altfel, pentru că Am înțeles, stai o secundă, eu nu Nu, știu. chiar au fost cazuri să pierde contract de finanțare. Te Nu, plătește și pe tine consultant sau când vrei? Nu, pe noi plătește în funcție de graficul de evoluție a proiectului. Eu depind la rândul meu cum Normal, dar să modul zice cum se mișcă și 30% îți dă constructorul. știe ceva sau nu? Îmi dă și mie în momentul când e validat și partea de construcție și partea de document. Deci, dintr-un slot de facturi, ele cumulate înseamnă o sumă, din suma aia stai fiecare că are partea eu sa. știu mai mult, trebuia să zicem, dar tu ai făcut consultanța, s-a obținut, s-a semnat contractul, nu trebuie să-ți dea ție tot Nu, dacă el nu nu. se termină. Nu. Tu depinzi și tu Nu. de terminarea lui? Noi ca echipă am luat bani doar la succes. Deci noi am luat bani nu la succes, că e Că impropriu. așa ați vrut voi? Așa am vrut Sau noi. că așa fac toți? Așa am vrut noi și au mai început și alții să facă și e bine așa. Ne-am câștigat dreptul de a lua bani de consultanță. Am înțeles, mă, la succes. La succes, Dar când nu e la succes? succes, nu. Succesul nu e când aprobă e impropriu. finanțarea? E o tehnologie de marketing, pentru că eu nu mi-au banii când s-a aprobat finanțarea. Eu mi-au banii pe măsură ce evoluează și construcția. Adică eu de fapt nu câștig un proiect, câștig dreptul de a face niște bani dintr-un contract de consultanță prin care manageriezi investiția. Deci tu ai câștigat reabilitare termică, primarul din Oltenița, reabilitezi termic 20 de blocuri. Eu ți-am făcut proiectul, l-am câștigat. În momentul când l-am câștigat nu-mi dai niciun ban. În momentul când începem să le construim, am 1% procent de evoluție de lucrare, 1% din valoarea contractului Dar meu. poate tu să rămâi fără bani și toți aia să fie plătiți și aia care au reabilitat și constructorul și tot și numai tu să nu iei Dacă bani? fac greșeli, da. Dacă facturile mele la rândul lor nu sunt, serviciile mele Aha. livrate nu sunt considerate livrate Deci tu nu conform, poți să da. umfli Ce să umflu? factura, n-ai cum. N-am cum, dar nu e vorba de umflat, pentru că tu îți asumi niște cifre ferme de la început. Tu n-ai n-ai nimic variabil. Tu în momentul când depui un proiect, tu estimezi cam cât e munca ta. Păi și munca îți faci ta un e preț. să urmărești construcția celor 32 să de verifici- blocuri și în să loc de un an verifici- ține 10. Să verifici uneori și șuruburile, dacă respectă listele de cantități cu... Da, cele dacă din în loc de un factură. an ține 10, forța ta de muncă implicată pierde vremea. E adevărat. Dacă statul îmi întârzie Păi deci? 2 ani de zile plată, păi de-aia sunt puține echipe care au rezistat în această piață. Foarte Și tu puține. ca să reziști ceva și te împrumuți la bănci, Nu, eu ca să rezist am fost obligat să mă am jur volum. că îmi dă statul banii. Nu, să am volum. Dar băncile creditează foarte greu o firmă de consultanță. E o piață mică, băncile nu înțeleg, pare o piață mare, dar în realitate e o piață mică, băncile nu înțeleg piața, există întotdeauna contractul public a devenit în relația cu banca un contract mai puțin credibil, pentru că statul a demonstrat că poate să-l rezilieze chiar și arbitrar. Nu am Cât de acces. târziu Și te atunci, plătesc? stai o secundă. Scuză-mă. Și atunci am ajuns să fiu obligat să am volum, să am mai multe proiecte pe o linie de Înțeleg. finanțare ca să pot să... Cât de multe întârzie? Cât poate să întârzi? Un an, Păi 2, cel mai 3, mult- 5? Cel mai mult avem astăzi 1 an jumate întârzieri la plată. Dar există nu, vreunul care niciodată nu mai plătește? Da. Și ăla de Da. ce? Sunt nenumărate subiecte. Poți să ajungi să te cerți că nu a fost de acord cu procesul verbal. Bine, N-a dacă pus o totul e de semnătură pe el, acord nu. făcut, Nu, aici trebuie să înțelegeți că, uite, vezi, de-aia nici nu dăm nume prea multe. Lupta sau parteneriatul cu statul e unul destul de inegal. Statul chiar are capacitatea, forța, resorturile. Nu, are resorturile să-și permită să fie incorect. Nu e sănătos că e așa, dar are resorturile și are și practicile, din păcate. Adică dacă statul vrea să transforme într-un abuz relația cu tine, poate să o facă și o face. Sunt nenumărate firme românești închise pentru că, nu știu, a intrat într-un clinch cu un lider de autoritate, n-a mai contat cine cum a avut dreptate, uneori pe merit, evident. îți pun o Să întrebare. nu înțelegem, nu vreau să înțeleagă că privatul este impecabil. Nu, greșelile sunt de ambele părți. Cert e că avem un efect astăzi, pierdem bani, deci am fost proști cu toți. Nu mai contează Spune-mi cine a fost. Îți pun o Cu nume și întrebare. prenume. Te rog. Nu o să-ți placă, dar asta e, trebuie să răspunzi, Te că rog. de-aia suntem aici. Deci, tu știi cam câți să ajunge să nu plătească, că statul e neserios. Dacă statul e neserios, vorbim cu cetățenii. Cum facem? Tu, ca firma ta, pentru fiecare proiect, ca să ai banii, repede, uneori înainte, cum ai câștigat proiectul, emiți niște obligațiuni pe fiecare proiect în parte. Și e o dobândă. Ai supraviețuit la o dobândă de 8-9%? Da.
Băi, Dacă ai avea banii Astăzi- imediat, astăzi- înainte să-i dea. Astăzi nu e nimic. Deci, astăzi, dacă primești bani și după 10 luni, nu înseamnă că Păi nu primești uita că penalități. obligațiunile, indiferent, până la urmă, tot trebuie să le plătești. Da, de acord. Dar astăzi, dacă stai 10 luni să aștepți pe bani, nu e ca și cum ai un ban în plus pentru că ai așteptat 10 luni. Deci, vezi, transformăm discuția asta în sensul în care privatul e o victimă. Nu vreau să subliniez asta. Eu doar am subliniat un element care a cauzat această problemă a pierderilor de bani europeni. Nu, eu m-am gândit să fac niște token pe care îi pun, îi emiți. În momentul în care ai încasat la proiectul cu spitalele din Oltenița, plătești întâi pe el și după aia. Da, e o idee N-ai cum bună. altfel. E o idee bună. Pe o anumită dobândă, niciun fel de problemă. N-ai cum să-i cheltui pentru altceva, doar pentru asta ai cheltui. E o idee bună. Și unde listezi? Ce piață secundară faci? Păi ce Piața Lindra, cripto? stai liniștit, că Deci aia faci- mă ocup. Deci faci o piață secundară bazată Da. pe cripto. Nu Da. pe cripto sunt niște titluri, Da, obligațiuni. Tokenul în sine e un E o instrument- obligațiune, e e un 100 de instrument lei cripto. împrumut. Ok, da. Eu îți dau 100 de lei împrumut pentru proiectul ăla, dacă un proiect nu-i place omului, nu-ți dă. Și tokenul înseamnă certificarea, practic. Da. Ok. Nu e nimic greșit. E o soluție. E reală, oameni buni, povestea. Dacă statul român vrea să rezolve o bună parte din întârzieri, e să fie mai serios cu plățile. Dar eu mi-am dat seama de o altă temă. Când am emis cifrele Da, de mai eu devreme, dacă aș fi la putere, aș face altfel. Ce? Te-am convins pe tine că-s bun tokenii. Deci tu dai 8%? Păi statul român ar da altele cu 6. Și uite, așa ar face 6-7. Eu ca statul român ți-aș da banii imediat și aș mai câștiga și 2% pe banii ăștia. aici e și o altă temă. În sectorul serviciilor poți să-ți permiți să te joci. Dar nu știu dacă și în sectorul construcțiilor 8% e un procent pe care să-l permiți să-l cedezi. De acord, dar mergem la servicii, mergem la spitale, la ceva ne ducem. Da, Avem volum mare, vorbim de miliarde. așa e. Dacă să ne gândim cât înseamnă scontatul pe facturi, factoring-ul, la o întârziere, la un Factoring-ul, spun eu. termen... Raiffeisen își cere 17% pe factori. Nu cred. Hai mă. Da, Pe factoring, depinde cu ce ai factoring. Stai o secundă, s-ar putea cu statul la un proiect european să te ducă, dar maxim e 17%. E enorm. Păi tu nu știi poveștile, dar în IT, dacă citești capitolul la mine din carte, să adăugau la toate proiectele alea de IT din perioada guvernării Năstase 17%. Era Dumnezeu Raiffeisen la factoring Enorm. din ăsta. Enorm. Și făceau factoring inclusiv ca să ai bandă șpagă. Păi eu nu cred că vreo firmă rezistă să Păi plătească rezistau așa. că ea dădeau șpaga cu banii lui băncii cu 17% și totul ăla Înseamnă după aia că- puneau pe contract. Înseamnă că totul era umflat de o manieră ceva strigător Imens. la cer. Ei, uite, asta un pic... Dar cum crezi că s-au vândut cuie cu 3 euro la Nu, e adevărat, dar... SNCFR nu și vedem- alte dar minuni? nu, vedem și acum sticle de apă pe care guvernele cumperi cu 9 lei, ele fiind tot la PET, tot în regim de magazin, guvernul plătește 9 lei pe ele fiind 3 lei. Deci vedem și astăzi practica asta. Eu știi ce aș face la asta cu achizițiile? Spune. Eu fac o achiziție și aia stă 2 zile. Dacă unul obține un preț mai bun la chestia aia, la revedere. Depinde ce vorbim. Poate la bunuri, dacă și eu și dumitale vindem aparat RMN, marca germană Siemens, același aparat cu aceleași caracteristici, dar eu pentru că vând mai multe volume pentru Siemens am preț mai bun, acolo e legitim. Dar de multe ori s-ar putea prețul cel mai mic să fie defavorabil interesului principal, respectiv lucrarea. Dacă Eu am vorbim de înțeles lucrare. un lucru în 35 de ani de tranziția asta a lor noastre. Ce? Deci marile multinaționale nu vând direct statului român, numai prin revânzători, corect? E adevărat. Știi de ce nu o fac și de ce la alte țări vând direct și semnează? Cu Trump semnează direct. Nvidia se duce cu Arabia Saudită să semneze direct. Pentru că așa poți să dai șpagă. Șpaga nu iau eu. vezi, Microsoft n-a luat la licențele alea niciun ban în plus. e mai nuanțat. A luat firma aia care vindea cu pescariu și ceilalți care vindeau Dar e mai licențele nuanțată. alea E e mai nuanțată povestea, pentru că multe dintre firmele de distribuție a parțelor multinaționalelor sunt deținute majoritar tot de ele. Te înșeli. Sunt oameni de la ele care s-au dus acolo, dar nu sunt deținute, nu vor nimic. Nu mai e chiar așa. Nu mai e chiar așa. Distribuția a devenit o linie de business separată și spun tot asta. Sunt distribuitori de diferite tipuri de echipamente, firmă deținută de compania multinațională. Nu mai e chiar
vestul sălbatic. E bine că spune. Nu, România în continuare are multe de reglat și în continuare ceea ce simte publicul, dezamăgirea, e legitimă. Dar, pe de altă parte, suntem orbi dacă nu vedem că totuși țara asta a mai îmbunătățit câte ceva. Am ajuns într-un moment din ăsta dureros în care ne-am trezit că cineva și-a bătut joc de banii țării, angajând cheltuieli ca și cum bugetul era nelimitat, exact cum zice președintele, am avut bani de o pizza medie, dar am mâncat o pizza Păi, mare. de ce n-au făcut asta cu PNRR-ul și au trebuit să N-a ia fost coordonare, efectiv n-a fost coordonare. de lene, de incap? Eu am observat în ultimii 2 ani, tot timpul îmi imaginam așa că există... Pentru că am ajuns aici de vină sunt că sunt proști sau că sunt hoți? Că hoțul e și prost. Nu, Sau și hoți și proști cel mai mult hoți. e cel mai mult incompetența. Deci sunt proști. Cealaltă variantă e a doua, ca ordine, să știi. Și cum facem acum că să mai taie și salariile de la bugetari și astea din toate agențiile astea să vină oameni competenți să lucreze, dacă până acum nu veneau? E foarte greu. E foarte greu, pentru că oamenii competenți au loc în Tu piața... te-ai duce să lucrezi într-o comisie de evaluare? Nu. Aha. Nu. Nici eu nu m-aș duce să lucrez la stat. Nu, pentru că există de partea asta alta mese mai multe avantaje și nu neapărat doar cele materiale, ci sunt nenumărate alte avantaje care mie îmi convin. De exemplu, supunerea ierarhică sub cineva despre care știi că nu e mai capabil decât tine. Habar n-am. Sunt mai multe variante care pot să conteze. Problema e că e foarte greu să aduci. Pe de altă parte, nu știu dacă cuantumul salariului e cea mai mare problemă. Nu, e timpul liber, e că tu ești șef. Eu nu m-aș duce nu din salariu. Problema e, nu salariu. la mine poți să mă plătești milioane. Eu șef pe bucata mea, mi-au vacanță când vreau, vin la servici când vreau. Lucrez de unde vreau. Eu îmi dau singur salariu, știu exact cât pot îmi să dau. mă duc acasă în Bucovina și lucrez acasă. La distanță n-am o anumită prezență impusă la birou. Da, e o să temă... vină mâine toți investitorii români năvală, privat vorbesc acum, nu de stat, și să își ceară consultanță ca să ia fonduri europene? Sau nu mai avem nevoie că deja sunt prea multe cereri și nu sunt bani și nu e structură? Nu, deja suntem într-un moment în care se taie investiții, se taie haotic unele între ele. E bine deci că pe se românește face și nu mai asta. vrei client, doar să te plătească pe ăștia vechi. Măcar asta se întâmple și tot suntem bine, pentru că noi, piața, noi nu ne-am dat seama câtă bătaie de joc a fost de fapt. Deci să ai 10 miliarde primiți, din care tu ai cheltuit 8, dar ai angajat cheltuieli de 46 în condițiile în care PNRR înseamnă 30 de miliarde, înseamnă că te-ai jucat cu focul și de multe ori acum am dau seama că și întârzierea la plată e că ai ajuns să ai atât de mare presiune, ai avut atât de multe investiții asumate, încât nu mai aveai capacitatea, trebuia să împarți aceeași 100 de lei, în loc să o împarți la 100, trebuia să o împarți la 1000. Și atunci rostogoleai, că asta e priceput, statul român tot timpul s-a priceput să rostogolească. E mai bine dacă a dăpărțit la 1000, că poate unul îmi face cu ochiul și eu dau lui. Nu ți-ai pus și problema asta? Cu siguranță se întâmplă, din păcate. Cu siguranță se întâmplă, din păcate. Dacă nimeni nu vrea să facă autostrada asta, nu prea poți să cer mare lucru. Pe de altă parte... Dacă sunt 10 care să bat să o facă... Pe de altă parte, naivitatea mea, mă gândesc așa, faptul că multe comunități mici au avut acces la bani europeni, înseamnă că procesul nu mai e atât de corupt. Dar cu siguranță în continuare încă efectiv pentru noi cei implicați în activitatea asta, pentru noi e un șoc, pentru că noi am intuit cifrele, dar nu ne-am imaginat dimensiunea dezastrului la nivelul ăsta. Nu ne-am imaginat că cineva s-a comportat cu bugetul public. Într-adevăr, nu poți să ai dezvoltare. Nu poți să lasă terminat. Nu poți să ai dezvoltare într-un timp scurt, fără să ai și deficite. Dar să ajungi să cheltuiești atât de haotic, să nu ai măsurători, să nu ai control pe termenele de plată, să nu ai control pe ritmul de progres și să ajungi astăzi să tai în bloc pentru că premierul nu are ce face tăind. El trebuie să răspundă unor rigori. Pentru viitor ești optimist? Da. Crezi că de acum în 5 ani corupția e mai mică acum decât acum 10 ani? Dar de acum în 5 ani va fi semnificativ mai mică sau rămâne pe aici? Nu, va fi mai mică, e o tendință. Eu așa cred că va fi mai mică. Din păcate, nu va scădea în ritmul în care ne dorim. Dar ce ai dorit tu să fac? Nu știu, eu în general încerc să fiu optimist. Uite, ca să dau un exemplu, nouă ni s-au tăiat proiecte, unde noi suntem implicați, proiecte câștigate de noi,
care cumulativ sunt 30% din total activitatea noastră. Ceea ce ne arde, ne trântește bine de toți pereții. Dar habar n-am. Poți să ne imaginăm în aceeași perioadă cineva a aflat că are cancer. Sigur e mai rău. Deci cumva și pentru cei care astăzi vor fi dați afară de la stat și pentru cei care astăzi pierdem bani din relația cu autoritatea publică. Ok, nu e o dramă. Eu cred că e mai sănătos ca România să aplice astfel de corecții, pentru că dacă avem investiții mai calculate, mai bine dimensionate, poate măcar statul reușește să fie mai serios și să nu-și bată joc de cei implicați, întârziindu-i sine die. Ce eu zic că pe ansamblu încet evoluăm. Problema e că noi, poporul, vrem într-un ritm mai accelerat și e legitim. E legitim să ai lehamite față de nesimțire, e legitim să se facă scârbă în momentul când vezi cum se toacă banul public de la sinecuri până la cheltuieli absolut aberante. Ai toată puterea din lume în țara asta. Da. Facem un joc. Okay. Dacă ai toată puterea din lume în țara asta, te consideri specialist în fonduri europene. Da. Să zicem, în primul 95% ești convins că le știi aproape pe toate. Nu, dar am exercițiu efectiv încât să... Și ai și putere. Zi-mi 3 chestii pe care le faci, concret. Poate să uităm birocrația și învață ceva. Primul lucru, dau afară tot ce înseamnă public. Tot. Ce înseamnă public? Dau afară. Deci am o țintă de 20% de reducere de personal. Dau afară pe toată lumea de și la agențiile astea care aprobă. De peste dau afară pe toată lumea, de peste tot și reangajez 80%. Ca să pot să fac un concurs prin Tehnica Elon Musk. Da, prin care să-i selectez pe cei care cine chiar au competență. Concursul ăsta? Că nu se pricep. Ai ce problemă? Dacă nu reușim să găsim expertiză în țară, deși eu sunt convins că o putem găsi, atunci din afară. Hai să fim serioși. Încă n-am ajuns să ne temem că nu putem face un concurs. Ideea să-l vrem. Deci concluzia e că sunt proști. Bun. A doua măsură. A doua măsură. Am 2 bănci ale mele ca să pot să dinamizez tot ce înseamnă plată, ceea ce am povestit mai devreme, pun în practică. A treia măsură, mă duc la finanțator și îi spun așa. Am nevoie prioritar ca proiectele astea să le termin din banii tăi. Mai am încă un număr de proiecte pe care nu o să le termin, ceea ce înseamnă că banii din proiectele pe care eu știu că nu o să le termin, vreau să-i mut aici ca să mă asigur că am resursele bugetare suficiente și la timp. Ceea ce încearcă astăzi premierul să facă. Sper să ne și iasă. Are oameni care discute, negocieze, specialiști care au mai făcut de-astea? Nu știu, dar ministrul de la fonduri europene e competent. E competent. Nu știu dacă nu e suficient un om. Trebuie să ai o echipă. Îi dăm prezumția de bună credință. Măcar 90 de zile, după care îl criticăm. Dacă eu eram prim-ministru și îți propuneam să vii ministru la fonduri europene, veneai? Nu. Nu sunt suficient de copt încât... Îmi pare rău, dar știi că eu dur așa că te-am adus și la asta. Da. Bun. Ce ai vrea să le spui oamenilor, mai ales celor privați care cer fonduri europene, dar și celor din primari, consilii locale și așa mai departe? Pentru privat vreau să-i spun așa că banul european e o sursă de finanțare, deci e destul de greu să-l iei dacă tu vrei bani europeni doar pentru că ei există, adică tu ești inginer în... Cum vrea toată lumea, îmi fac o pensiune. Tu ești inginer în silvicultură, dar ai auzit că poți să primești bani pentru crescătorie de curci? Te și ceri bani pentru crescătorie de curci. E nesănătos. Dacă eu vreau mâine 100.000 să-mi cumpăr de lei, să-mi cumpăr scule și să produc tot podcastul ăsta singur. Da, chiar poți. Că pot să mi-l dau înapoi, că arăt cu YouTube-ul, cum dă banii, Îmi dă? Da, chiar poți și ai și experiență, ai și expertiză. Chiar poți să faci asta. Firma în București? Da. Uite, poți să o faci toamna asta. Dar hai să revenim la privat. Experiența mea... Nu ai nevoie că tocmai am cumpărat. Hai, bine, zi. Experiența mea cu privatul și una lungă. Am lucrat cu IMM-uri românești mari, firme frumoase românești, cu un parcurs frumos. Cei care au reușit să atragă banul acolo unde le-a fost chiar necesar au fost cei care aveau un plan de dezvoltare, oricum finanțau acel plan și au încercat parțial să ia bani europeni pentru el. Acolo a fost succesul cel mai mare.
Cei care vor să speculeze doar pentru că există bani europeni pot să înțeleg inițiativa, feeling-ul antreprenorial, simțul antreprenorial, dar nu neapărat dă și rezultate. Iar pentru primării va fi foarte greu ca voi să recunoașteți dacă o finanțare este necesară sau este mai puțin necesară. Sugestia este să nu pierdeți nicio șansă. Decideți dacă contractul de finanțare vă e util atunci când ați câștigat finanțarea. Dacă chiar nu vă e, nu-l mai semnați, oricum nu plătiți niciun bani. Dacă eu vă ajut să câștigați acel proiect, nu plătiți niciun bani dacă voi renunțați la el, pentru că v-ați dat seama pe parcurs că nu vreți banii. Dar trebuie să fie un joc în care iei pentru tot ce poți să iei, pentru că nu e bani european, nu e o sursă inepuizabilă și pe perioadă complet nedeterminată. Nu e răutat nimic la tinerețe, că la un moment dat faci 64 de ani ca domnul Sima și nu mai deosebești... Auzi, cred că a fost așa sobru, nu? Toată discuția a fost. Nu cred că a fost sobră deloc, dar ce ai fi vrut? Să spunem numai glume? Nu, putem să spunem glume câte dorim. Poate oamenii se sperie că suntem prea sobri, nu suntem chiar așa. Nu sobri, de ce să fim sobri? Eu, de exemplu, spun că eu n-aș face dosar să iau 100.000 pentru scule și să-mi fac YouTube, mai bine prefer să iau eu. Eu sper pentru că știu că ai o audiență intelectuală, știu că cu siguranță ai oameni și din cei care au decizii, între cei care au decizii, trebuie să rezolvați două probleme. Acum vreau să fac bibliotecă. Bibliotecă pe unde? La care citesc o carte, le explic, le dau și imagini și așa mai departe. Și dacă tineretul nu mai citește, zic că am citit cu Sima Piele de măgara lui Balzac sau Dr. Jivago sau cartea lui Sima sau Slobodan Queen sau Confesiunile unui bancher toxic sau Wall Street sau mai știu eu ce. Așa. Și atunci eu le citesc cartea și din când în când mă opresc, le explic, le dau și imagini și grafice și ce e, vedem ce e. Așa. Care e bună pentru cultură. Că decât să nu citești deloc, mai bine asculti un fel de semi-documentar. E adevărat. Nu? Da. Cartea oricum o citesc cap-coadă, e muncă multă, nu știu dacă va fi rentabil. O să pun acolo un abonament simbolic de 50 de lei pe lună, dar munca deja pentru 3 cărți e foarte mare, îți dai seama mai departe. Dar eu cred că banii ăștia europeni ar trebui să fie bătaie pe ei și le-a trebuit mult să convingă că există și ni dă Europa. Mulți ani nu am profitat de ei cum trebuia. Nu am profitat cum au profitat portughezii și alții, cehii, polonezii și așa mai departe. Noi ne-am pus mult timp problema că nu-i cheltuim. Dar zi-mi o chestie, dacă fac matrapazlăcuri, cine? Olaful? Cine mă arestează? Cine se întâmplă? Ai mai multe instanțe în funcție. Noi le spunem ca să nu facă. În funcție de tipul de matrapazlăc, există un corespondent în tipurile de instanță care să ajungi. Dar instanța română să prindă ai noștri sau vine vreun organism european să ne caute? Organismele europene la rândul lor cooperează cu instanțele naționale, cu parchetele naționale. Păi și zi și mie o chestie, că și acolo sunt Dar s-a văzut. Acolo cum sunt profesioniști care ne prind? Eu nu înțeleg nici astăzi dacă atunci când există apetit, că el există, de ce se mai întâmplă? Pentru că atâtea cazuri ai oameni care au crezut că sunt Dumnezeu și tot au ajuns acolo. Tot au ajuns să fie prinși. Pentru ce să te mai joci cu focul? Pentru că oamenii ăia care au ajuns să fie prinși au făcut 2 ani, 3 ani, dar au rămas cu bani. Ei, dar să schimbă și asta. Vezi tu, Madov, nu mai face nimeni ce a făcut Madov, care 100 și ceva de ani de pușcărie și nici el, nici familia lui n-au nici de mâncare. Ba chiar el are de mâncare că rămâie în penitenciarul statului. Dacă la noi politicienii care au trecut 2 ani, 3 ani, 5 ani, acum mureau de foame, îți spun eu că niciun politician nu mai fura. Problema e la bani. Ca la elvețieni, ia-le banii. Da, libertatea, nu mă deranjează. Degeaba i-ai luat 6 ani libertatea. Iei bani. Dar de ce nu ambele? Că e foarte complicat. E foarte complicat. Când iei ambele, începi să devii dictatur, tu hotărăști și așa mai departe. Dacă noi n-am înțeles că... Și pentru că trebuie să crezi că oamenii să mai pot face și bine. Că altfel de ce nu avem pedeapsa cu moartea? Oricare fură îl omori. Păi nu poți să-l omori. Ai și eroarea judiciară și... Eroarea judiciară, poate ăla se îndreaptă. Nu e chiar așa. Da, așa. Suntem totuși o rasă conștientă, umană. E adevărat. Tu ce ai face? Orice... Doar nu suntem pe vremea lui Țepe și îi tăiem mâna, chestii Țepe.
Asta numai suveraniștii o au în cap. Auzi, dacă tot ne bucurăm de vinul ăsta, hai să fim un pic mai optimiști la final. Și Păi hai vinul ăsta, de exemplu, nu e făcut cu fonduri europene, deși e putea. făcut de niște oameni De sensibili. oameni care sensibili au luat 3 hectare de vie și au făcut un vin Da, extraordinar. da. Extraordinar, nici nu ieftin, să nu credeți că e ieftin. Întrebarea mea e felul următor. Îl fac puțin? La vin e o chestie, cum zice francezul, Așa. un boit peu, mais très fin. Bem puțin, dar fin. Problema e că la români beau mult. Și atunci amestecă, nu mai contează dacă e Romane Conti, dacă e Margot. Și aici am sau evoluat. dacă... Și aici am evoluat. Totuși, în România a crescut consumul de vin produs în regim organizat, comparativ cu anii când și era tot românul avea aceeași replică. Mie îmi place vinul natural de casă. Fără să Mergem la un conștientizeze restaurant, că ăla e pun dezechilibrat. Chateau Margaux Grand Cru clasé și în sticla respectivă pun o poșircă de vin. Pun un vin românesc care e excepțional, le dai să guste, să uită acolo, de Margaux a auzit, de Chateauneuf du Pape, nu, Margaux n-a auzit, dar Chateauneuf du Pape a auzit. Și spune, ăsta e cel mai bun. Cam asta e. Nu, cred că Snobismul imens la români, hai să fim serios. Da, de acord, dar vezi tu, snobul de azi e viitorul cunoscător. Nu e chiar atât de greșit. Adică... Și asta e adevărat. Și asta e adevărat că nici noi când am ieșit în Occident prima oară, eu cel puțin în 90, nu băuse nici Romane Conti, nici Margot și nici acum nu mă dau. Până... Băusem vin de la țară, adus în dreapta și Bine, din erai stânga, profesor, turburel. mai primeai protocoale. Dar nu la primeam meditație. vinuri, adică iar vinurile alea pe primeai care le vin, bea nu- Ceaușescu erau o mizerie. Păi și ce făceai cu banii dacă nu primeai? Nu era mai convenabil să primești vin în loc de bani la meditație? Nu că nu doream bani, nu vinul ne lipsea. Ne lipseau chestii, bucșe de basculă, la olsit. Păi tu Probleme, crezi? da. Bă, eu când mă trezeau atunci de dimineață, trebuia să fac o listă. Cu ce îmi trebuie în ziua aia? Unt? N-am unt. Ce n-am? Benzina am? Bun, bă, săptămâna asta am benzină. Când au tras ăia în casa mea la Revoluție, eu aveam 120 de litri de benzină, 6 canistre de 20 de litri. Dacă trăgeau, noroc că erau la de Stai, dar revină puțin la organizarea, managementul, logistica să acoperi lipsurile. Hai să-ți explic, ce faci tu când te trezești dimineața? Te duci, faci duș și aia făcea O cafea și la după birou, aia, da. Așa. a, o cafea bună. Ei, eu dacă n-aveam cafea, beam nechezol, dar ca să am cafea, trebuia să am deja multe chile puse deoparte. Că nu știi când rămâi fără cafea sau furnizorul din Căminul Grozăvești, arabul cu tare, care putea să fie și el student, Sau nu mai are cafea. Deci cumva poți zice așa Că era piața aveai neagră. cafea, n-aveai benzină. Ăla care avea benzină, n-avea cafea. Și cumva Și începea trocul. Păi și cum dădeai de el? Că nu erau telefoane mobile. Avea bază de date. Pe Sinclair Spectrum avea toate casetele din București. Pentru o casetă cu Amadeus în 1985 obțineai enorm de multe lucruri. Pentru Once Upon a Time in America, film cu Robert De Niro, obțineai iar foarte multe lucruri. Ba chiar și pentru cărți. Deci Lumea nu știe, dar lumea ar fi dat orice să citească Dr. Jivago, care era carte interzisă. Acum așa. e pe toate drumurile, nu știe lumea ce e aia, Dr. Jivago sau Bine. că Pasternak a luat Nobel sau așa mai departe. Acum n-ar mai citi eu, în general vorbind. Deci viața mea, jumate Păi și din ce făceai? viața Cum dădeai, mea, cum dădeai de cine aveai nevoie? Aveai nevoie, hai să luăm exemplul ăsta. Hai să imaginăm ipoteza că plecai la Constanța la mare vara. Urma să pleci. Plecai dar pe nu zi pleci săptămână. așa. Dacă pleci, uite, la schi când plecam, trebuia Așa. să vorbesc cu unul care mi-aducea bucșe de basculă, pe care îi le dădeam lui altul, care ăla dădea bucșele de basculă, care erau foarte greu de găsit la Olsit, la unul care îl cunoștea pe unul care avea hotel la așa și altfel nu intrai la hotel la Alpin. Camerele de hotel costau 100 de lei, dar erau toate până partid, până sindicat, până șmecherii. Nu, dacă Păi și te cum duceai făceai? la hotel Dacă și n-aveai puneai numărul 1000 de de lei, telefon, ce Chiar- făceai? Știai amanta unde îl găsești. Cum făceai să dai de asta e el? o bază de date, agenda telefonică era aur. O mai știai și Ok. pe de rost mult. Ok. Și voiai să dai de nenea ăla care avea benzină, dar știai despre el de la Sunai altul. la rând, luai telefonul și ziceai, Toni, tu ce faci, mă? Păi zice, eu sunt la spital, la oncologie, doctor. Și n-ai avut și tu un pacient care poate să facă rost de aia? Și el zice, ba da, am. Dar stai să-l sun pe la văd ce vrea. Și venea la mine, zice, ai un kil de cafea? Aia am. Dar zice, auzi, i-am spus că ești la matematică, nu faci tu un test și niște meditație cu fizul. Și atunci voiam, nu voiam, trebuia să fac cu ăla meditație. Uite așa se făceau relații. Tu sunai la unul,
Gândim-te, Păi și nu? cât timp epuizai logistic? Am senzația așa că Jumătate de pierdeai zi. jumătate, pe bune. Jumătate de Jumătate zi, de zi nu-ți ca să dădeai poți- seama, că mai dădeai un telefon, mai te întâlneai cu unul. Dar Și în totdeauna, același timp te sunau. Deci stai puțin, era o noi regulă. când ne Deci întâlneam te sunau între și pe noi, tine alții ca să-ți ceară chestii. logic, suna telefonul ca la gară și zice, nu poți să faci rost de caseta aia cu Amadeus, că am găsit pe unul care îmi dă carne. Ok. Clar. Și îi serveai pe toți. Că îl serveai și fără să-ți dea nimic. Deci cumva... Și de ce serveai pe oricine? Că nu știai Era când ai nevoie de umanitate. Că nu știi când are nevoie Păi și de el. atunci hai să te întreb, să spun o întrebare care ține poate de dimensiunea Pe asta umană. nu știu, dar vor să aibă comunism. Dar nu cumva, dar stai, nu mă, Doamne ferește. Da. Știu că e o problemă, te întreb așa. Am văzut o statistică, 2 din 3 români îl consideră Oare- pe Ceaușescu cel mai bun. Oare nu de asta și oamenii erau mai disponibili pentru că erau mai dependenți, nu? Normal, de-aia oamenii se întâlneau. Relaționalul era esențial, nu mergea pe Facebook. Și dacă ar fi existat Facebook-ul, pe Facebook supravegheat, cum e și acum supravegheat și citit, Stai nu așa, puteai stai să așa, scrii, stai hai așa, să stai așa, facem. Stai așa, că eu sunt curios de detalii. Zi. Deci cumva aveai o agendă, tu sunai 10 prieteni în Da. căutarea unui cauciuc pentru că aveai nevoie de la roată, la olsit. Dar ce crezi că Bun, se găseau pe cauciucuri? parcurs- Nu, la magazin nu era nimic. Stai. Pe Da. parcurs te mai sunau alți 10 ei având alte nevoi. Tu notai Da. nevoile fiecăruia Da? și după aia relaționând întâmplător cu fiecare nu știai când poți să rezolvi problema cuiva. Și după aia iar luai circuitul Da. și îl sunai pe ăla și vedeai că ăla de fapt în continuare are nevoie, rezolvai Cine problema. avea nevoie suna de 10 ori. Nu suna eu, Bă, da. băiatul. Deci n-aveam probleme să-i sun înapoi, că sunau ei de 10 ori. Dacă îl refuzam de 2 ori că n-am găsit nimic, atunci înțelegea că nu pot să-i fiu De ce nu povestește nimeni exact exemplele astea? De ce nu Păi ce să povestesc povestească? părinții? Ai văzut statistica asta de azi că 2/3 dintre tineri își Îi doresc metea comunism? bunica mea un tort de bezele făcut de ea în casă de la Iași, cu trenul, mă duceam, luam tortul de bezele și cum dulciuri așa bune nu erau pe nicăieri, că cofetările, vai de mama lor, abia dacă găseai o savarină, la tortul ăla de bezele obțineam ce doream eu. Știam pe toți ăia care abia așteptau. Și catedra de matematică de la mine, de la Politehnică venea Deci la în momentul tortul când de vedeai un bezele. bun de care tu nu aveai nevoie, instant îți aminteai că e posibil Ceva ca... rar, bun. Deci îți aminteai că Un altul are film nevoie. bun, o carte, orice. Ok. Bine, dumitale aveai un avantaj, că făceai meditații, deci oricum primeai mai multe chestii. Adică Logic. cumva pe lanțul ăsta valoric erai Dar nu mai undeva făcea sus. nimeni meditații pe bani, deși pe bani câștigai o avere. Dar ce să faci cu banii? Eu din meditații, la 6 inși, puteam să iau aproape, păi și spun, în meditații făceam vreo 20.000 de lei, aveam salariul 2300, Păi și ce 10 adunai? salarii. Brânză, ouă, lapte, carne, de toate. Orice. Stai că brânză, ouă, lapte, carne, l-aveam pe tata veterinar, le aduceau în cantități mari și le dădeam inclusiv la colegii mei profesori, ca să nu fim obligați pe pile să trecem pe Deci vreunul. stai, veneau copiii la meditație, îți dădeau un bun de care îi bănuiau ei că ai nevoie și exista o șansă să pleci acasă și cu cremvârști. Nu, vorbesc de colegii mei, Ah, chiar ok, la... ok. Da, am dat și la elevi. Pe Ok. bune am dat. Am dat, vedeau ăia, îți dai seama, dacă îmi făcea prietena mea mușfile, păi nu mai exista, sau cremvuși puneam pentru toți elevii de la meditație. Normal. Normal că am pus. Dar nu e că le-am dat. Dar la colegii mei, alți profesori, păi tu știi cum era la catedra de matematică de la Politehnică? Zice, bă, dați-mi și mie o meditație cu carne, că-s plin de chem și de cafea. Ai înțeles? Da. Avea meditații și aia duceau chem și cafea, dar el era Da, nefumător, nu bea cafea. Ce să facă? Făcea meditații cu ea, dar după aia alea trebuia să le schimbe undeva. Da, de acord. Și era un troc permanent, continuu. Și astăzi vedem o statistică, sau în fine, concluziile unui studiu care evidențiază că 2/3 din tineri vor comunism. Păi dacă nimeni nu le explică cum, Păi de aici pleacă. toată lumea are loc de muncă, da, aveai loc de muncă. Nici nu puteai să n-ai loc de muncă, că te luau forțele de muncă, că n puteai să fii N-ajungi șomer. la concluzia că... Da, mureai de foame. Iar dacă banii aia erau mulți, n-aveai ce face cu ei. Intrai în alimentară și aveai creveți vietnamezi de pus în baie de ulei și șampanie Zarea pe care nu o bea nimeni, că era acru. Păi n-ajungi la concluzia că democrația e utilă pentru intelectuali, pentru că ceilalți nu știu să o aprecieze? Dar lumea nu dorește democrație. De-aia Peter Thiel asta vrea să facă. Vă spun eu ce să faceți. Spune-le la români mâine că le dai 1500 de euro pe lună Ok. la toți și nu mai au dreptul să voteze. Cine vrea 1500 de euro, indiferent cât câștigă el, tu îi dai 1500 de euro și nu mai votează. Pariem că 70% sunt de acord? Da.
Deci Da, oricine sunt îți vinde votul. Păi îți vinde el, ți-au vândut votul ani de zile pe o pe găleată. o găleată. Da. Și dacă tu îi dai pe Peter Thiel, asta spune, le dau 1500, dar guvernul îl pun eu, e privat, e plătit de mine. Și ei muncesc, nu muncesc, iau 1500 de euro pe lună. Deci, de fapt, ajungem la concluzia că oamenii vor mai degrabă siguranță decât libertate. Normal. Da. Libertate doream noi în comunism ăia? De ce? Eu vreau și astăzi. Pentru mine asta Păi e și esența. tu, dar că tu citise Să și pot să Contele gândesc de ce vreau, Monte să vorbesc. Cristo, Brai, 27 de volume, cât ai zis că erau? Mizerabile. Mizerabili, Monte mă Cristo rog. la magnetofon. La Mă cai. rog, mizerabili, 27 de volume, ăștia Da. nu știu cine a scris mizerabil. N-au văzut filmul mizerabil. Ce faci? Mai e importantă cultura netră. Nu e? Mai e? Este, dar mai e Puteai important. să întrebăm pe tânărul care ne filmezi, cine a scris mizerabil? Știi? Da, ți-a spus. Ce mai vrei? Ai auzit de filmul cu Jean Gabin, cu ceva, cu Liam Neeson, mizerabil? Nu. Da, eu reiau întrebarea. Mai e Ce faci cu importantă pentru Mizerabil? viitorul lor cultura? Păi mizerabilii, Noi- dacă o dai astăzi, toată lumea zice, Noi bă, am citit. Jean Valjean ăla, noi ce am citit. dobitoc. Eu aveam nevoie A evadat el din pușcărie și după aia a ajuns primar și n-a fost el, putea să fure, să facă, era și puternic. Îi lua gâtul ăla care umbla după el. Javel, polițistul umbla după Jean Valjean? Da. Păi acum Javel, polițistul, aduce bani la domn primar. Nu? Da. Bun. Ce mai Uite, spunem mama, de fonduri europene? De vinul ăsta Hai ce să- părere ai? E foarte bun. Și E l-ai foarte bun. gustat și pe ăla și pe ăla, știu că. Ambele. Trebuie să vă spun că Ovidiu a făcut cursuri de sommelier și chiar să pricepe. Hai, comentai vinul. Trebuie să le explicăm oamenilor puțin că pentru mine, eu neavând vederea, lumea gustului e importantă. În teorie compensează puțin din lipsurile pe care le am și mă frustrează. Sunt două vinuri. Unul e Dacă lipsești un Cabernet. simț, sigur toate celelalte sunt mult mai bine dezvoltate. Absolut, dar Zi. a fost și un calcul de oportunitate Da. să lumea gustului să o cultiv. Așa. Avem un roșu, un Cabernet Sauvignon și alb, un Sauvignon Blanc. Ambele sunt bune, ce cred eu că o să vă placă, datorită solului, ele sunt aici în județul Argeș, după cum spuneam la început, dar datorită solului și cred că și enologul își dorește să evidențieze elementul ăsta, au o ușoară tentă dulceagă, ceea ce place. Sunt ușoare. Albul e Dar sunt perfect de seci vară. amândouă. Da, Aia, să nu cumva Nu, să nu, nu, credeți nu, că să e nu vreun confundați. vin demi-dulce. E sec, Nu, sec. Nu. Nu, să nu confundați, e sec. Și Conform nici nu fișei. e ceea ce se numește frutato, parfumat cu fructe. Nu. Dar cel alb e ușor, e bun de vară, așa, e de povești multe. Uite, noi o să continuăm, o să mă mai recurg la agenda de dimineață de perioada comunistă, că mă fascinează cum pierdeai vremea cu organizarea logistică. Deci o să mai Pe tine te testăm. fascinează, noi am pierdut în viață până la 28 de ani, cred că Știu. 20% de Știu viață. și nu ți compensează nimeni în ea. Cine mi compensează? Nimeni. Dar vreau să spun ceva. Când ne întâlneam, pe lângă problema să-mi faci jos de cremvul și să-ți dau aia, discutam toată politica internațională de la Europa Liberă, știam toate declarațiile lui Reagan, deși noi n-aveam nicio sursă de informație decât Europa Liberă și BBC-ul, rar, că nu se prindea prea bine. Deci, pe Vocea Americii și Europa Liberă, dar Europa Liberă, discutam politica, citeam cărțile pe unde alea interzise. Comentam, am văzut toate filmele mari. Toate filmele mari pe casete video, așa le-am văzut, în gașcă de 10, 12, 14. Iar dacă eu ți iau astăzi oamenii care erau seară de seară la mine în casă într-un demisol de 40 de metri pătrați, nici măcar 30 de metri pătrați, unde făceam și meditații, unde se vedeau și filme, juca și bridge și tot ce vrei, sunt toți, ori șef de secții mari chirurgi, ori șef de secții oncologi, ori avocați la ONE, imobiliare și așa mai, deci toți au ajuns oameni extraordinari. Auzi, hai să te întreb așa, dacă ai fi Comisia Europeană și ar trebui să alegi 3 domenii strategice unde să bagi bani, unde vei băga bani mulți pe viitor. În România. Hai să vedem, hai întâi cu România și pe aia continuăm cu același răspuns pentru nivelul european. Unde ai băga bani? IT, AI și atât. Ai, că na. AI. Ferme Implică și întregi, IT. de ferme. Aș cumpăra producția lui Nvidia pe următorii ani și aș face ferme.
Și pentru asta, normal, trebuie să fac și energie, că nu avem energie. Deci, centrale nucleare mici Ok, sau centrale hidroelectrice mici ok. sau panouri solare, centrale electrice mici și cu energia aia electrică ferme imense de AI. Ok. Ce se va cere? M-ai întrebat ce să fac? Eu sunt pragmatic, la bani. Păi și crezi că prin investiții... Iar românii sunt Nu, pricepuți da, și la hidroelectrică. Și, da. Dar revenind la inteligența artificială, crezi că ai resurse suficiente cât să mai reușești să fii competitiv cu China și cu Statele Unite? Nu cumva că e împreună pierdut cu pariul? Păi nu vreau eu să inventez un ChatGPT, n-ai înțeles. Ok. Eu vreau să stocheze ChatGPT-ul informația la la tine mine. acasă. Ok, deci centre de date. Da. Deci capacitate de procesare, de fapt. Asta vrei să faci. N-ai înțeles. Crezi că eu vreau să inventez roata? Nu. Nici nu vreau să trimit vase spațiale pe Marte. Păi aia, că n-ai, N-am competiția nicio șansă. la ei va fi. Adică Da, eu dacă am după energie definitiv. ieftină, mână de lucru ieftin, terenul ieftin și așa mai departe, fac fermele aici. Și fermele aici sunt exact Bun, la dar 12 ore distanță de aici, partea aici e riscul. Oamenii pot considera că inteligența artificială e un sector. Nu, inteligența artificială va reprezenta majoritatea sectoarelor. Tot. Și eu te întreb, exact, totul. Și atunci te întreb așa, care mai e șansa Europei, având în vedere că, din punct de vedere competitiv, a pierdut pariul tehnologic cu Statele Unite și China, ce ar trebui să facem noi? Că în afară de un muzeu în aer liber, avem senzația că nu mai rămâne nimic. Păi o să facem ceva. Ce? Pentru că cineva trebuie să coordoneze inteligența asta artificială. Altfel, ceilalți care nu vor face nimic, nu e că vor muri de Păi foame. ce facem? Vor lua de la Peter Thiel 1500 pe lună, Da, vor sta frumos acasă până se vor revolta normal da. și asta e, și vor renunța la dreptul de vot. Auzi, uite, Adică revenim la o deci, formă de sclavagism prin bani. Fii atent, uite, sărim de la un subiect la altul, dar noi așa comunicăm de când ne știm, adică nu l-am inventat stilul ăsta azi. Vine... Păi era interviul Stai. tău, eu te azărteam, Las, că mai invers. nu e nicio problemă. Publicul acceptă că e important să discutăm ceva interesant. Sau publicul e tolerant cu noi. Ai inteligența artificială care ronțăie destul de mult în anumite sectoare. În România, în ultimii 20 de ani, urmarea unor facilități, a unor investiții din bani europene, a unui cumul de factori, ai un sector informatic care va fi de asemenea proporțional afectat de concedieri din cauza inteligenței artificiale. Da. Ce faci cu oamenii ăștia? Pentru că ei s-au obișnuit să trăiască bine. De data asta vei avea o masă de șomeri care, culmea, a fost plătită bine. Ce faci cu ei? Asta e problema. Ești premier, ce faci cu ei? Sunt premier, păi în Da. primul rând, câți au Păi nu, vorbit asta e- în asta e- campania asta e asta cel. electorală de inteligență Nimeni, și e artificială? dureros. Păi eu am Ne-am spus, consumat eu pe acolo spuneam industria ce calului, facem cu ea. pe- Păi trebuie programe complicate, dacă vrei soluții acum în 2 minute, nu? Hai să vedem ceva ce se trece. Ce faci cu sute de mii de oameni care sunt obișnuiți? Prima soluție cu trebuie să cu dai bani salarii să-i mari. calmezi să stea acasă. Și mulți, nu cât e ajutorul de șomaj acum. Da, pe aici, Și aici trebuie să ai aici e deja bani. durerea. Aici e durerea. Ăia care îi dau afară, trebuie Ăia să care au vină plecat cu de la bani. Nokia, cât Dumnezeu a plecat Nokia de la Cluj, au primit compensatorii, dar erau în marea lor majoritate lucrători de fabrică de ansamblare, că nu se făceau Și nu știu în altă parte. absolut. Și dar erau oameni care ei și atunci erau cu Nu un uita salariu că problema între minim și poporului mediu. român e gravă. Pentru că poporul român nu ți-a trecut el de la siderurgie la altceva ușor. Dar aminte să-ți treacă de la ce face el azi la inteligența artificială. Nici gând. Da, uite, asta e o temă interesantă. Adică nimeni nu vorbește despre noi. Am trecut la Și, IT poporul cu o român e și generație. orgolios. Noi n-am, Poporul român e orgolios. Noi- Îți dai seama că în noi momentul n-am ăla... convertit decreței profesional trecându-i în IT. Am dus copiilor în sectorul IT. Decreței au rămas tot cu aceleași activități pe care le-au studiat în anii 80. Dar românul acum dacă îi spui să facă pe babysitter-ul să fac, nu mai vrea. Pe aici e problema, Nu că mai te vrea. trezești cu un număr mare. Și muncile astea nu vor fi înlocuite de inteligența artificială, că nu să vină computerul să aibă grijă de copil. Oricât ar țipa copilul și ar spune... Uite, eu aș orice. face așa. Uite, poate noi nu avem o soluție, dar avem premierul și De ce președintele. ai face tu? Aș face Grav în e că primul nu rând, e o chiar- dezbatere publică, că Păi nu noi aici, doi. aici vreau să ajung. Sunt oameni care ar putea veni cu idei. Zi. Președintele unei țări, fie ea și Uganda, Da? cu atât mai ușor în cazul nostru, că totuși suntem o țară în prima jumătate a clasamentului global din orice punct de vedere, el dacă trimite un e-mail către șeful Google, șeful Microsoft, șeful OpenAI
și invită în România la o conferință pe tema aia, chiar vin, că e totuși un președinte de stat. Așa Deci, de ce nu se organizează sub înaltul patronaj al președintelui, băi, niște teme? Și Gândește-te, am avea președinte gândește-te că- olimpic absolut, internațional la matematică, nu? absolut. Până acum aveam de aia, de nu Gândește- știau pe ce lume sunt, dar ăsta măcar știe. Gândește că 10% din PIB-ul țării vine din tech. Așa Păi e. 10% e enorm. Așa Deci e. noi avem două sectoare, tech și automotive, care dacă scârție un pic, dacă un La revedere. pic, toată economia e în febră. Un pic dacă se rănută, toată economia e în febră. Care e motivul pentru care nu vezi niciun fel de inițiativă din partea președintelui, premierului? Faceți oameni buni conferințe că noi suntem mai expuși decât majoritatea statelor din împrejur către acest fenomen al inteligenței artificiale. Deci conștient că AI-ul, unul din primii pe care îi va înlocui, va fi consultanța la fonduri europene? 100%. Deci ești conștient. 100%. 100%, dar hai să o determinăm corect. Rolul nostru a fost definit sau s-a concretizat urmarea faptului că resursa umană din autorități, de la clienți era insuficientă pentru a procesa volum birocratic ca să poată să absorbă banii europeni. Așa e. Deci noi am ajuns să creștem pe fondul unui deficit de resursă Și la YouTube-ul client. meu o să dispară pentru că ChatGPT-ul e mai deștept decât Sima și poveștile le spune mai frumos, dar eu sper carisma lui Sima să fie atât de mare încât să mai dea și mie acolo. Bă, eu 50 sunt de curios lei să pe știi, lună, uite, să îmi completez pensia Eu care am- nu va mai exista. eu sunt curios dacă, citind o viață întreagă de toate, dacă mă va mai ajuta la ceva în viitorul în care Totdeauna, toată lumea are acces cred. la informații. La ce? Crede-mă. Toate afacerile mari pe care le-am făcut în viața mea, Da, mă, când am lasă, de discutat la acord. masă, esențial a fost cine e cel mai cool de la masă. Și fiind mai cool decât ceilalți, am fost atât de apreciat încât au avut încredere. Da, da, o să spun un secret, ești o furnică Normal că pentru s-o inteligența vârbi. artificială. Da, și tu ești. Păi de acord, păi, suntem niște Da, furnici. da, inteligența artificială, Ce? o să vezi. Adică hai să la spun o chestie. dumitale e mai ușor, că ai Îți și... place ai să și- stai de vorbă cu ai- mine la un par de vin? Da, aici, ai și, Da? ai și Hai să-ți ai explic. talent de entertainer. Ai sta singur cu Ai talent, ChatGPT-ul aici exact, pe așa e. calculator să bei vin cu O să ajungem ChatGPT-ul? ca la Florența pe vremuri când erai saltimbanc. Dar nu te întreb pe și- tine. Eu sunt mai slab. Dacă ai avea ChatGPT-ul aici, care ar vorbi, ar gesticula, ar avea vocea lui Sima, ai sta să vin cu ChatGPT-ul în loc de Sima? Acum nu, peste câțiva ani nu știu. Vom vedea. Să ne oprim aici. Mulțumesc, Da, ai cu noroc, plăcere. Ovidiule. A fost o bucurie. Noroc tuturor. Vinu Părinte, de-a lui Goleștilor. O să vedeți link în descrierea acestui clip. Sper că ați învățat și despre comunism, despre fonduri europene câte ceva. Nu v-am plictisit și aveți grijă. Ultima emisiune de acum încolo o să vă uitați Feed Your Grid cu ChatGPT. Că noi 1500 de la Peter Thiel și stăm acasă și nu mai votăm. Noroc. Iar eu mulțumesc atât gazdei podcastului cât și gazdelor cei care ne-au oferit vinul. Probabil ne vom revedea. Sigur. Succes la trasul de bani europeni, cei care vreți să faceți asta, iar cei care trebuie să luați decizii, nu vă mai puneți problema că nu îi cheltuim, îi vom cheltui. Deci hai să începem să ne gândim și cum îi cheltuim, că eu cred că e un pic mai important, și să nu mai dublăm banii europeni de programe naționale de așa natură încât să descurajăm banul european. Mult succes și mulțumesc bune. încă o dată. Toate Noroc. bune. Cine? A fost Ovidiu Tuduruța la Feed Your Grid și mulțumesc. Toate bune. Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie.
share, like, subscribe.